Salut! Sunt Alin de la Celtic Campers. Ne aflăm în atelierul firmei din București, strada Preciziei numărul 32. Atelier care este autorizat de RAR pentru conversie, așa cum știți, dar și pentru accesorizări, aere condiționate, încălzitoare diesel și cârlige de remorcare. Astăzi, deși este sâmbătă, ne aflăm în atelier pentru a monta la un client un aer condiționat produs în Germania, Dreiha Atmos 2.6 de 9000 de BTU. Mașina pe care se va monta este un Citroën Jumper din 2016, mașină care a fost construită la noi acum 2 ani de zile și clientul astăzi a venit pentru a accesoriza cu un aer condiționat puternic, dar și silențios. Aer condiționat ce funcționează pe pompă de căldură, deci face atât cald cât și rece. În momentul de față, având peste 30 de grade afară, va fi folosit clar pentru a răci. O să începem montajul aerului condiționat prin etapele care sunt recomandate de producător și anume, vom începe cu pregătirea locului de montaj. Asta înseamnă că vom curăța foarte bine acoperișul și îl vom degresa. Vom executa gaura de 40 pe 40 cm pentru montajul aerului condiționat, după care vom veni și vom decupa la fel plafonul, care, după cum se vede, este un plafon întreg. Ulterior, se vor face montajul prin rama adaptoare ce vine în pachet și conectarea la 220. Toate etapele acestea le veți urmări în video care urmează. Prima etapă constă în curățirea atentă a plafonului. După cum vedem, se lucrează cu o sculă profesională. Cum se numește scula asta? Este o foarfecă electrică, prin tăiere porțiuni, să le spun așa, de semilună, micuțe. Există un vârf tăietor într-o matriță și efectiv urmează o linie pe care ne-o dăm. El teoretic merge drept, trebuie doar susținut puțin. Aici am întâmpinat puțină problemă deoarece avem un armaflex gros de 25 de mm. Mi-am adus aminte de acum 2 ani de când i-am făcut mașina, conversia. Ne-a dat puțină bătaie de cap, dar după cum se poate observa, este o tăietură dreaptă, precisă. Se mai ajustează doar puțin pe la colțuri și avem locul de demontat deja pregătit. Uite armaflexul de care spunea Alin. Avem și firele pregătite de acum 2 ani. Aha. Au fost montate de atunci, clientul știind că la un moment dat vom monta un aer condiționat, ceea ce ne face mult mai facilă instalarea acum, având nevoie doar de această decupătură efectuată în plafonul de sus și cel de jos. Ulterior doar vom conecta firele. Uitați, aici sunt pregătite, ne ajută foarte mult. Asta înseamnă să gândești
de la început, când faci o conversie, să te gândești pentru viitor dacă ai nevoie de ceva montaje ulterioare. Corect, așa este. Vă dați seama acum ce ar fi însemnat să desfacem tot tavanul și să tragem cablul de 220. Multă muncă doar pentru un cablu. În principiu, cam la toate conversiile noastre lăsăm acest cablu. Este o cheltuială foarte mică comparativ cu avantajul pe care îl ai ulterior în momentul în care vrei să montezi. Poate nu neapărat un aer condiționat, poate o trapă cu ventilație și atunci ai nevoie să aduci o tensiune la respectivul montaj. Urmează o etapă foarte importantă. După cum vedeți, au rămas foarte multe bavuri de la tăiat și toate astea trebuie curățate cu atenție și în totalitate, pentru că altfel, dacă rămân pe acoperiș aici, în timp vor rugini și vor face pete pe plafon. Așa că Alina acum trece la operațiunea de curățare detaliată. Următoarea etapă este străpungerea plafonului pentru marcarea cadrului de montaj. Alin s-a apucat de perforat. Suntem în faza finală de, să spunem, să terminăm pregătirile înainte de montaj. Cum spuneam, am avut pus din conversie un Armaflex gros de 25 de mm, care acum trebuie să îl îndepărtăm pe vreo 3 cm. Vedeți, l-am tăiat aici ca să-l îndepărtăm cât putem de mult, să ne rămână tabla curată, fiindcă între tablă și tavan vom veni cu o ramă de lemn care va rigidiza când se va strânge sandwich-ul. Vedeți, el trebuie să vină băgat ceva de genul ăsta. Nu putem acum că n-am îndepărtat încă, dar asta e rama care va veni aici. Și ne uităm că ceva de genul acesta va apărea. Da? Și când se va strânge în sandwich, va face rigid toată structura de acoperiș. Altfel, dacă ne uităm, vedem că tabla în sine este foarte flexibilă și aerul, pe lângă faptul că nu ar sta bine pe acoperiș, nici sigilarea care se face cu Sikaflex 522 nu va fi suficientă și vom avea infiltrații. Deci rama aceasta este obligatorie de a fi montată. Ăla e good, unde e transparent. Ne pregătim să încheiem etapa pregătitoare de montaj a aerului condiționat. Conform instrucțiunilor de montaj date de producător, trebuie să punem niște garnituri. Avem odată niște suporți dintr-un burete tare care au niște locuri fixe de montaj, cum este acesta. Rolul lor este de a se rezema unitatea de spatele unității, să se rezeme de acoperiș, să distribuie greutatea ansamblului dinăuntru pe o suprafață mai mare a acoperișului. Al treilea e aici. Al treilea îl căutăm. Perfect, au fost montate și foarte important acum avem această garnitură
care are o parte autoadezivă și va trebui să o fixăm pe locul marcat. Deși pare puțin ciudat, această garnitură se prinde de aerul condiționat și nu de suportul de plastic de pe plafon. Dar atâta timp cât instrucțiunile specifică clar acest lucru, așa vom face și noi. Deci avem aici marcajul și trebuie să venim perfect cu el pe locul indicat. Deci putem să vedem că ne-am aliniat la marcaj pe toate părțile. Acum ușor presăm ca nu foarte tare, fiindcă el se va deforma în momentul în care se va strânge pe acoperiș. Acum doar facem o presare ușoară, să fim siguri că adezivul a prins pe carcasa aerului. Și în acest moment unitatea este pregătită pentru montaj. Urmează sus pe acoperiș, unde am finalizat rama de lemn și am rigidizat acoperișul. Da, se poate vedea. Aici am măsurat, am avut 70 de milimetri. Am făcut rama de jur împrejur. Este fixată atât de tavan cât și sus de tablă, astfel încât ce am obținut aici este un sandwich puternic. Nu mișcă absolut nimic. Dacă punem plasticul, rama adaptoare, vedem că se potrivește perfect. Și pe această ramă, în zona aceasta, se va așeza garnitura de pe aerul condiționat. Vor urma doi montanți metalici care vor strânge sandwichul, astfel încât va face o structură unitară. Aerul condiționat cu plafonul și cu tavanul autorulotei. Pregătim acum rama exterioară pentru montaj. Se va aprinde de caroserie cu Sikaflex 521 UV. Avem, în momentul de față, îi punem cordonul de Sika pe locul marcat de producător. Și după ce terminăm acest cordon, deci terminăm aici, pentru siguranță, fiindcă tot am desfăcut un tub, venim și mai punem un cordon pe interior, ca să fim siguri că în cazul în care totuși există vreo urmă de infiltrație, se va opri la al doilea cordon. Am pregătit rama exterioară, am pus cele două straturi de Sika, să fim siguri că nu avem niciun fel de infiltrație. Montajul este foarte simplu, este totul pregătit, doar o punem pe poziție. Da. O presăm ușor, nu foarte mult. Vom lăsa greutatea aerului condiționat să vină să preseze în poziție definitivă. Aceasta este tot în momentul de față. Poate puțin mai în spate. Mai în spate. Mai așa puțin. Spate, așa, da. Prea mult, prea mult. Atât. Da, gata. Asta este poziția. Acum mergem de desubt, să-i punem eclisele metalice și să strângem sandwich-ul. După care urmează să-i facem conexiunile electrice.
firul de 20 și firul de avem unitatea montată. S-au pus etrierii metal, unul aici și unul aici. S-au strâns, astfel încât unitatea s-a făcut corp comun cu tavanul și cu sandvișul tavanului. Deci acum totul este fixat, nu mai mișcă. Ulterior am venit cu această piesă de plastic care are rolul de a prelua din partea de sus fluxul de aer prin aceste piese și îl va da pe cele două laturi, stânga-dreapta. În momentul de față ne pregătim să facem conexiunile electrice. Cum spuneam, avem cablul de 2,20 deja tras aici. Am lăsat ceva lărgime la cablu, nu l-am pus din scurt, deși el vine prevăzut undeva la 2 metri și ceva, în sensul în care se poate scoate undeva în lateral, la pereți, într-o doză, ca să nu trebuiască să vii de la bun început cu montajul cu cablu până sus. Noi, dacă l-am avut prevăzut, am tăiat din cablu, n-am avut nevoie așa de lung și nici nu vrem să lăsăm aici înăuntru ca să joace, să stăm cu grijă că avem o dita mai bucată de cablu acolo. Acum ne pregătim, dezizolăm. Noi, să spunem, în procesul nostru de montaj electric, folosim cleme Vago, care probabil știți, sau dacă nu știți, puteți să vă interesați, că sunt cele mai recomandate acum după noile normative. Foarte sigure și foarte ușor de folosit. Pentru cine nu cunoaște aceste cleme, vă prezentăm, aceasta este clema Vago, da? Deci este o conexiune între doi conductori, există și pentru 3, 4, 5, 8. Noi vom folosi câte una pentru fiecare fir. Acestea sunt clapetele care se ridică, se dezizolează exact 11 mm firul, conductorul, se răsucește ușor, se bagă, după care se apasă. Prinderea este fermă și, cum spuneam, sunt recomandate după noile normative electrice pentru a folosi la conexiuni, ci nu clasicele răsuciri sau costoriri. Marele avantaj sau două avantaje: se montează rapid și se pot demonta dacă ai nevoie. Nu trebuie să tai fire, nu trebuie să rup de izolații, este foarte ușor de folosit și această clemă o vom folosi și noi aici. Am pus-o, am dat jos și este o conexiune foarte fermă. Avem odată firul de împământare verde-galben, îl conectăm cu verde-galben. Ok, avem maro cu maro. Respectiv albastru. Cu albastru. Conexiunea e făcută, acum mascăm firele în interior, un spațiu liber dintre cele două unități. Ok, deci am făcut și conexiunea între unitatea exterioară și panoul de comandă. Acum ar trebui să găsim poziția. Aici aproape că s-a așezat. Încheiem lucrarea de montaj după ce am
Pe această fantă s-au montat două holșuruburi care țin toată rama aerului, da, în unitatea interioară. Trebuie să punem înapoi aceste site. Aceste site este recomandat o dată pe an sau primăvara, înainte de a începe a folosi aerul condiționat, să le spălăm. Doar atât, spălare cu apă rece. Ele se montează, au locul lor aici, se încadrează perfect, după care avem o grilă care cu un clanc țin pe loc aceste filtre. Foarte importante aceste filtre, fiindcă pe aici trage aerul și ele se vor îmbăxi cu timpul. Bun, deci noi am finalizat montajul. Dacă mă uit bine, n-a durat 3 ore. Cu totul, de la când ne-am apucat până la sfârșit. Am făcut alimentarea. Observăm că deja avem LED-ul indicator că este alimentat în 220. Avem o telecomandă foarte frumoasă și intuitivă. Avem pornirea. Deja a pornit. Este default pe 22 de grade. Putem să schimbăm 23 de grade. Observăm că avem fan auto, deci este pe auto. El acum va porni la maxim ca să înceapă să răcească, după care fanul va coborî turația astfel încât să mențină atmosfera plăcută la temperatura setată. Foarte interesant la modelul acesta este că avem și un LED. Nu este foarte luminos, dar face o atmosferă plăcută seara dacă îl folosim pe înserat, care poate fi, bineînțeles, oprit. Toate setările sunt clasice, nu este nimic deosebit. Acum e pus pe răcire, la toamnă se poate pune pe încălzire. Consumul real este, pentru modelul acesta, este de sub 1000 de W pentru răcire, undeva 850-900 de W. Pentru încălzire ceva mai mult, 1050-1100 de W. Deci atenție la grosimea cablurilor, unde conectăm, dacă avem invertor sau ne conectăm în camping să suporte acest curent. Dacă te interesează să ai un asemenea aparat pe mașină, ne găsești în București, Bulevardul Preciziei sau Strada Preciziei numărul 32. Mă puteți contacta și la telefon, pe Facebook, pe e-mail office@celtic-campers.eu pentru prețuri, programări, tot ce vă interesează, vă oferim toate informațiile. Numai bine!